Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vom tăia vârful la roșii și le vom face o fertilizare. Rămâneți cu noi să vă explicăm și pentru ce tăiem vârful la roșii și pentru ce facem fertilizarea. Prin tăierea vârfetelor la roșii ajutăm planta să crească roșiile mult mai bine, să dezvolte mult mai bine fructele care sunt deja făcute. Dacă lăsăm această plantă cu vârfetele netăiate, vârfetele vor crește mult mai înalte și atunci planta nu are putere să mai dezvolte bine, să mai crească bine aceste fructe care deja sunt făcute pe această plantă. Vedeți planta că e plină de fructe și acestea vor rămâne mici. Totodată, după tăiere, le vom ajuta și cu un fertilizant. Rămâneți cu noi să vedeți cum le facem tăierea și după să facem fertilizantul. Noi vom tăia vârful cam prin această zonă. Noi așa vom tăia toate roșiile în solar. Dacă dumneavoastră le aveți afară, puteți să faceți același lucru, să le tăiați din vârfete. Haideți să facem și soluția, fertilizant, să vedeți despre ce este vorba. Pentru această soluție, fertilizant pe bază de drojdie, avem nevoie de 2 cubulețe de drojdie, zahăr și apă călduță. Apa călduță să putem dizolva drojdia mult mai repede. Cum vă spusărăm, 2 cubulețe de drojdie. Fiecare cubuleț are 50 de grame de drojdie. Drojdie proaspătă. Această soluție pe bază de drojdie, fertilizantul care îl facem noi, ne va ajuta fructele să crească mult mai mari și să fie mult mai gustoase. Pentru că drojdia ajută plantele să obțină tot ce le trebuie din sol. Cu această soluție, fertilizant și cu tăiatul la vârfetele la roșii, vom ajuta roșiile să dezvolte mult mai bine, să crească mult mai mari și mult mai rapid. După ce s-a dizolvat drojdia mai bine, vom pune și 3 linguri de zahăr. Vom mesteca să topească bine și zahărul. O vom lăsa 2 ore să activeze drojdia mult mai bine și între timp noi ne vom pregăti 9 litri de apă.
După ce trecură cele 2 ore, o amestecăm bine și o vom pune în 9 litri de apă. Menționez că această cană are 1 litru, deci 9 litri de apă și cu 1 litru unde pusărăm drojdea la dospit. Vom amesteca bine această soluție pe bază de drojdie și după vom merge în grădină. Vom amesteca foarte bine de fiecare dată de câte ori luăm soluție din găleată și vom pune 1 litru la 2 cuiburi, adică câte jumătate de litru la fiecare cuib în parte. Noi am udat de dimineață grădina ca planta să beneficieze de acest îngrășământ mai mult timp. Dacă faceți și dumneavoastră această metodă, lăsați-ne și nouă în rubrica comentarii. Noi ne vom apuca în continuare de tăiat la vârfetele roșiilor și de udat cu acest fertilizant pentru a putea avea rezultatele care vi le spusărăm la începutul videoclipului. Cam asta este, dragi prieteni, cu tăierea și cu fertilizantul nostru. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like la vizualizare, un comentariu, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, o abonare. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!